Deci 2013, nu? Ne-au nebunit Dacă ăștia. făceam tatuaje, venea lumea... Ne-au nebunit încă, dar după soț sunt așa. Sărbători fericite! Aici am scris la domnul Matei și am luat-o pentru ce? E pentru fata mea. Am luat 3. Ăsta și eu am înscris de mai de curând în colectivul ăsta, nu am așa multe, domnul e mai doamnei. Pentru Adriana. Petru? Adriana. Cu Petru, da? Nu Petru. La mulți ani, Bună seara. doamnei. Mihail Magdalena Mihail, hai să o luăm așa. E mai... Deci arhitect în familie, nu? Ba da, dar nu Mihail, sora. Nu, era Mihail, un bărbat arhitect. N-am. Am Mihail n-am. Mihail, dar nume de familie era. Da. Eminescu. Doamnei? Nu? Ca pe nevastă mea. Cu atât mai, nici nu vă dădeam dacă știu. Mulțumiri pentru vizită. Că e vizită ca la un salon de caricatură. Am avut în Calea Victoriei, dar nu vine lumea. Numai. În 70? Domnului Mihai. la mulți ani ca să fie în avans. Da, mulțumesc la felul noastră, un an nou bun, cu fericire, cu sănătate. Asta sunteți domnul Vlad Hogea? Nu, Marin Crețu, nu. Vlad Hogea nu e aici, e șeful. El apare la televizor, nu l-ați văzut? Apare mereu unul tânăr, așa. Domnișoare, nu? Da. Ana Maria. Să trăiți, sănătate și pentru toți fericite. Aveți talent la desene, la caricaturi? Într-un sfert de oră vă pot aduce pe drumul cel bun. Îmi trebuie doar 10 minute să vă arăt cum se face. Și pe urmă veniți zilnic la meditație. Domnului, doamnei, sărbători. Bogdan. Sărbători. Rodica Nicolescu. Ultima colaborare mai încearcă cu un tricolor. În provincie. Dacă umor nu e nimic, nu e bine că aveți înclinare spre... Avem umor foarte puternic. Cine râde la urne, la urne râde mai bine. Doamnei?
Stați că mai aveți doi autori. Doamna Cosmina, unde plecați? Să mă uit la ceva aici. Păi da, când era Junea acolo, doamna Eli Străpeanu, cel mai mare epigramist român, de sex feminin, De ambe sexe. Exact. regina epigramei. Eli Străpeanu vă iubește. Și maestru Horațiu Cerb, cel mai mare pamfletar. Dar n-ați semnat, maestre, unde? Ba da, pe această carte ați mai semnat, da. Nu, da. Nu ați semnat. Ați semnat? Tu n-ați semnat. Era... Eu v-am spus să nu încurcați Nu, almana. era o carte de bucate, am confundat. N-auzi? Soția și a zis că nu știu ce s-a întâmplat. A pretextat o otică. O tită glonță a fost prea... Ea nu are ureche muzicală și vine de mișușă și a pretextat că are o tită ca să nu se facă clar. sărbători fericite. Poftiți, poftiți. Să vă placă almanacul. Ați venit hotărât așa, l-am văzut. Hai că prestăm la dublu. E ce aici? Eram tânăr. Cui? Constantin Ciosu. Colegul dumneavoastră a fost profesor. Am Bacău, da. La Bacău și mă duc acum în Bacău și... Deci Mihai Matei, eu cred că... Știu. Poftiți, poftiți. Dați-le încoace. Seara, bună seara. Domnul Bactogia, doamna Iustrepanu. Normal, o să aveți Ați semnat cu ăla? Ăsta n-ați semnat. Ăsta n-ați semnat. Ăsta. No. Dar am observat că unii ies cu ele și le dau la suprapreț. Păi, vă dați seama. Sunt deja scrise. Așa. Face. Da, da, imediat. Asta ați semnat, da? Ăla nu e al meu, al meu. Se întoarce, se întoarce. Mai bine, bine, bine. Nu, dar lumea o să înceapă să fie dași câte unul să ajungă la toată lumea. Da, da, da. Striga pe... Sigur, sigur. Așa strigau la Televen. Ce dați câte un kilogram? Așa cu oameni pe care stai cu jumătate de oră după